Pitico iubești pe mami? Și cum îi spui tu mami că o iubești? Păi spune-i mami, te iubesc mult. Dacă te uiți la mine, da? Zi mami, te iubesc? Dar de ce iubești tu așa mult pe mami? E cea mai bună mămică? Da? Și cum îi spui? Mami, ești cea mai? Te uiți la mine? Hai, spune-i mami că este cea mai bună. Hai, cum îi spui? Mami, ești cea mai bună, ia zi. Nu mai știu. Nu mai știi?